am stat la cupa mare încolo. Aha, am înțeles. Ai înțeles sau nu știu ce am dat? Lasă că stau pe pat, că sunt foarte bătrân și nu pot să stau aici, că mă doare fundul. Ce ai dus? Stai să văd, nu știu. Cadou? Da, dacă ai fost cu Ai mine. fost cu minte? Da, Cristian a fost cu mine? Cristian s-a praznic. Obraznic. Dar tu ce ai fost? La școală am văzut că e foarte neatent. Cristian își cam pierde lucrurile. La școală își pierde lucrurile și n-are grijă de Nu-i casa ele. ta, mă, nu-i casa ta. Acum vorbesc cu Cristian, da? Da, Îmi dai voie? da. Te rog, Cristian, să nu mai Cristian, Moș pierzi. Crăciun, Cristian a fost obraznic la școală? E un pic obraznic, nu prea ascultă și pierde lucrurile. Așa-i? Și mama cu tata Vai, cumpără bine. lucrurile greu. Că acum... Dar am făcut colinde, gata, am bani, pot să cumpăr și pe el. Este în grădinița. Acum? Și după aia, dacă o să le mai pierzi, de unde mai ai bani? Am destui bani, durează vreo 2 ore. Vorbești cu E, Cristian. dacă ai tu destui bani, Martin. o să plec cu ca... Îți spune moș. Câți Eu 100. Da? Da, ia colindă-mi tu o colindă mie. Te-ai dus cu Sania? Nu, că nu este zăpadă. Este Nu, zăpadă? nu este Dar și zăpadă. eu m-am dus cu Seana. N-am putut și să am merg. căzut. Da, Și am căzut pe eu n-am zăpadă. putut. Da, dar eu Ia n-am cântă, putut. Iuleacă, Cântă-mi cântă. un cântecel, te rog. Dom, să mergem, dom, să mergem, am plecat să colindăm, dom, să mergem. Cântă, Revenim acasă, dom, să mergem. cântă. Revenim acasă, dom, să mergem, dom, să mergem, dom, să mergem. Apoi, că pe oare la una, dom, să mergem. Și-am văzut. Adune pura, dom, să mergem. Adune pura, dom, să mergem. Dom, să mergem. Dom, să mergem. Bravo. Bravo, foarte frumos. Felicitări. Acum vreau să-l aud și pe Cristian. Acum să-l ascultăm și pe Cristi. Ce știi, Cristi? Uite, la mușii spune Poftim? meseria. Care să sun. Care vrei Care tu, vrei că tu? moșul n-are Poezie sau pretenții. Poezie sau colindă sau un cântecel. Ce vrei tu să spui moșului? Hai să cântăm cultura frumoasă. Da, acum Lasă Cristian. Lasă, nu tu, lasă. Cristian Acum vreau Cristi. să văd dacă știe. Tu știi, bravo. Bravo. Au văzut moșul că tu Bravo. știi. Uite ce asta. Foarte frumos. Hai, spune poezii. Hai, repede. Spune poezii, moșul. Uite și asta. Ce frumos. Hai, Cristian, spui tu o poezie, că Sănătoasă cu o colindă frumoasă, de colindă m-a plăcut să ne dați un corlăcut și o creangă de busuioc, Dumnezeu vă dea noroc și o creangă de mentă creață, Dumnezeu vă ține viața. Bravo. Bravo. La servare nu știu să zic, la moșul eu să zic. Ei, dar trebuie copii la școală să nu știe, nu? Așa. Uite, ăsta e... moșul de-ai dus. Voi voie să... Voi, lasă că face moșul. Alți copii. Moșul să văd cât îți dau eu. Ție? Nu, că ăsta e a tău. Martina. Nu e a meu, ăsta e a meu. Nu, Ce e a meu? ăsta e a Și tău. ăla e a tău, mamă, uite. Ia ce două, stă. uite, vezi, două. Uite, două. Ia uite ce zice moșul. Ăsta e tot a tău. Uite, Vrei și tot nu? a tău. Cum îmi spui? Să crești mare. Bravo, Bravo. bravo. Stai să facă mama poză. Ha? Stai. Ăla moșul. Hai, du-te la moșul să facă mama poză. Ha? Hai, frumos. Văd că ești toată unsă, să faci, nu știu ce te-ai unsă. Oh, așa. Bravo. La emoții să auzi. Râs? Bravo, așa. Bravo. Bravo. Mulțumesc foarte mult. Spune mulțumesc lui moșu. Mulțumesc. Așa. Acum lui Cristian. Cristian și tu. Ai, ai, ai. Nu știu ce e. Moș Crăciun, dar ce pentru Cristian? Hai, ia-ți, mami, ia-ți pachetul, mamă. Da, Hai. mamă. Mai ai, ce mai ai? Lasă că lui Cristi, lasă. Da, ia, mă, aici. Altul, uite câte cadouri. Vai, nimic, dar ai meritați voi? Oh, Hai, trebuie du-te să la fii moșu să ascultat. faci poză. Hai, Și du-te să la ai moșu. grijă de lucruri la școală, Du-te la Cristian, moșu, da? du-te la moșu. Fac eu.
Să crești mare. Copil. Așa. Așa, Să ai bravo! grijă de lucruri la Cristian, școală, da. Cristian, da? Ai auzit, Cristi? Să nu-ți mai prinzi lucrurile la școală, ai auzit? Ia să vezi. Aici am eu pentru tine. Ce este? Nu știu, dar